Încep acest vlog din București pentru că astăzi este o zi foarte specială pentru mine. Mai exact, astăzi voi merge la primul meu concert, la un concert Mira. Pentru cine nu știe, Mira este cântăreața mea preferată și este și persoana care m-a făcut să mă îndrăgostesc de muzică, pentru că eu ador muzica și la vârsta de 5 ani a venit mami și mi-a arătat o piesă de-a Mirei și mi-a plăcut atât de mult încât după am început eu să caut melodii de ale Mirei, apoi și de ale altor artiști. Iar Mira a fost întotdeauna cântăreața mea preferată. Acum este ora 7 fără un sfert, iar concertul începe la ora 9:30, iar noi vrem să fim acolo cam pe la ora 8:30, pentru că concertul se desfășoară la Hard Rock Cafe și noi vrem să ajungem acolo mai devreme ca să putem să și mâncăm ceva înainte să înceapă concertul. Vă e cald? Stați, bă, că eu trebuie să-mi dau mânușile jos, că mor leșin aici și ea. Nu se mai poate, am vrut să am și o ținută șmecheră, dar cred că m-a acceptat și fără mânușile astea. Are
cerut fiecare om, până să am numărul ei de telefon. După care am zis, mă, tu gata, o sun, că voi am zis ce de n-am să-i spun. Am măreat o sută iară, o zi, își prima primele cu stica să-l călți. Hai să vă prezint, hai că m-am răzgândit, hai că o să... Extraordinar! Faceți loc, faceți loc! Bă, vă durește recordul! Dacă ai câștigă, Nu pot să cred! De a doua oară că nu fac așa ceva! băi, ați văzut toți cât se plânge că nu-i răspund pe internet, nu? La telefon, am venit, sunt aici, gata, uite, răspunde. Bă, nu se poate, bă, asta e surpriza asta. Nu e? Asta e surpriză, Ines. Dar tu știi. Hai să vedem. Scriu din inimă, old friend. Orice s-a întâmplat, mai sculpturat de praf. Nici măcar n-ai întrebat sunt sau nu sunt vinovat. Atunci când ai alergat, vezi voi mișcătoare. Ceva inteligent n-am uitat. Vă mulțumim din inimă. Am ajuns în sfârșit la cazare. Este ora 12 și 2 minute. A fost o seară super frumoasă. Mira este cântăreața mea preferată și am știut toate melodiile pe care ea le-a cântat în această seară. M-am simțit extrem de bine. Din păcate nu am reușit să fac o poză cu ea pentru că imediat după terminarea concertului ea a plecat, n-a mai stat să dea autografe sau poze sau să facă poze sau ceva de genul. Dar am reușit din fericire să fac poză cu Antonia Grigore. O să vă las aici poză pe ecran. Este o vlogăriță pentru cine nu știe și este și cântăreață, să spunem așa, cântăreață în devenire. Iar eu o ador, o urmăresc de aproape un an și, din nou, visez de când am început să o urmăresc, visez să reușesc să fac o poză cu ea și în această seară am reușit să fac poză cu ea, e real. Nu uitați să dați like și să vă abonați la canalul meu și bineînțeles ne vedem în vlogul următor. Bye!